de la bun început sau de la prost început din 2020, doamna Sandu a avut o atitudine foarte ostilă față de Găgăuzeni. Și, apropo, revenim iarăși la subiectul că doamna Sandu nu și-a înțeles misiunea în calitate de președinte. Și toți cetățenii Republicii Moldova trebuie să fie tratați egal de către doamna Sandu și dânsa nu are, nu că nu are dreptul, asta este o ilegalitate, modul în care dânsa tratează cetățenii. Sunt cetățeni care îi plac, sunt cetățeni care nu îi plac, cei care n-au votat-o și n-au votat-o masiv nu îi plac. Ori un politician nu poate îndoia cetățenii, tu îi poți convinge. Dar, iarăși, dacă vorbim acum despre democrație și nu autocrație. Deci, unicul instrument care este disponibil pentru doamna Sandu, într-o democrație, în calitate de președinte țării, e să își câștige respectul și aprecierea în păturile care n-au susținut-o. Dar dânsa, din start, i-a atacat, i-a acuzat,